Păi, frumoșilor, sunt Ionuț Mitrea. Între școală și viață este o diferență foarte mare. Școala te va învăța prima dată o lecție, iar apoi îți va da un test. Iar viața îți va da prima dată testul, iar apoi te va învăța o lecție. Iar astăzi vă să vă prezint ceva frumos. Este vorba de o coasă, da, care o am aici. O coasă nemțească. După cum vedeți, nu arată ca cele din România. Te le dăm la copii să pape. Cireașă. L-ai văzut? Bun, haideți! Bineînțeles că trebuie ascuțită coasa, cum ziceam. Este vorba de o coasă care are aproximativ nici mai mult, nici mai puțin de 50 de ani. Da? Și cu drag o să o folosesc pentru că n-am mai pus de mult mâna coasă, deși nu am 50 de ani. Sunt puțin mai tânăr, de fapt sunt obraznic de tânăr. Așa că sunt foarte fericit că am ocazia să cosesc. Sper să funcționeze. Probăm. Să vă prezint. Da? Am pus eu un pic de band aici, așa ca să nu... Era puțin crăpat lemnul, în mânerul care este diferit față de coasa românească. Și mai avem al doilea mâner, care la fel. Nu doar că este diferit, și nu există la coasele românești pe care noi le știm. Deci, dragilor, cam asta este coasa nemțească, cam așa arată. De grade în Germania la ora actuală și trebuie să dau cu coasa. Bine, nu trebuie, dar totuși trebuie. Am plecat. Nu uitați să dați like și să vă abonați.